Bine. Ești ok, Tatiana? Da, da. Bine. Acum Amalia caută pe Tatiana, cere acceptul. Ai deja identificat-o și E găsită, e deja mi-a găsită. arătat. E grăbită să-ți arate, da? Mhm. Bine, hai să vedem ce vrea să spună. Precedenta, Sri Lanka, bine, i-am spune că e acum, adică e atât de vie amintirea asta, de fapt, e atât de vie rana asta încât e acum. Sri Lanka, mi-a arătat inițial o moschee în care se rugau niște femei arăboaice, așa arată, dar erau numai femei aici. După ce pleacă femeile în vârstă care citesc și se roagă de aici, ea face curățenie, așează moscheea, mulțumește, se roagă, toate bune și frumoase. La un moment dat mi-a arătat-o cum se deghizează, își acoperă inclusiv ochii și se duce, se face că face curat și pe lângă moscheea de bărbați. Dar în moscheea de bărbați nu era doar pentru rugăciune, acolo am perceput că se și învățau elevii să citească, bărbații, băieții. Erau învățați să citească, să scrie și mi-a arătat-o cum se piteapă după moschee și vedea și ea cum se... așa a învățat ea să scrie și să citească. Printr-o crăpătură mică și ce auzea la respectivii predându-le copiilor. Astfel că s-a dus și ea într-o zonă mai defavorizată și a început să ia fetele pe ascuns și la fel, a improvizat un fel de moschee, ca un fel de cort, ceva de genul, ca să mascheze, să creadă că se roagă, dar ea acolo le învăța să scrie și să citească. Îi percep un soț extraordinar de gelos, un soț extraordinar de crud. Un soț cu mai multe soții care se comporta, îmi vine să zic, execrabil cu ele. Îmi arată că avansează timpul, fetele care ea deja le-a școlit, primele au crescut, au învățat, au plecat. Între timp am perceput mamele fetelor respective și inclusiv fetele respective că veneau și o ajutau, dar tot așa, pe ascuns. Adică era un fel de secret între ele ca femei. Pe ascuns o ajutau ca să poată să-și deschidă un fel de școală, dar tot așa, o moschee școală, pentru că ele trebuiau să stea sub acoperire. La un moment dat percep că ajunge într-un fel de clădire cu geamuri, cu o clădire nu foarte înaltă, hai să-i spunem casă. Hai să-i spunem o casă totuși. Cert e că la un moment dat percep foarte mulți copii foarte multe fete de jur împrejurul ei, la care le citește, la care le spune povești, pe care le învață să scrie, să citească, inclusiv cu cretă sau cu percep că are condei, zic bine, pană de asta. La un moment dat mi-am auzit spiritul. Au fost trădate, au fost pârâte. Au fost pârâte de una dintre soții, a fost pârâtă de una dintre soțiile soțului ei. Care actual eu regăsesc ca soră în viața asta. În momentul în care au fost părâte soțului, îl percep foarte, cum îi zice, liniștit, hotărât. Vine și aruncă o bombă, ca o grenadă. O desface și o aruncă printre geamuri, acolo înăuntru. Geamurile respective percep că rănesc majoritatea copiilor în diferite
în diferite zone, în diferite părți, mor. Mhm. Dar, predominant, două dintre fetițe percep că în momentul când a bubuit, din lemnele respective, un lemn din ăla și cioburi foarte multe, dar mi-arată două predominante. La una a intrat un lemn din ăla ca și cum a picat de sus, i-a străpuns burta, i-a rămas lemnul acolo. Iar cealaltă fetiță mi-o arată la mâini, că tot așa, peste mâna stângă, e ca și când aproape că ia un ciop din ăla, aproape i-a tăiat mâna. Mhm. Și la fel, foarte multe cioburi. Mâna stângă mi-o arată predominantă. Dar totodată, la picior și dreptul este afectat, dar mai mult stângul este afectat tot așa. Este prins în niște chestii din astea. E strivit ca niște molos din ăsta foarte mult. Este singura care, cum să spun, efectiv o văd că se ridică după scaunul pe care stătea, lasă cartea cu grijă jos și nu știe cum, la care să se ducă, pe care să ajute, și ea este foarte rănită, extraordinar de rănită, în special la picioare. Parcă ar fi îngropată de la genunchi în jos, dar se ridică și se aruncă așa peste molos, nu știe la care să se ducă, și în momentul ăla îi percep soțul că vine cu un fel de bardă și dă una în cap aici pe partea stângă. Asta percepeai tu înainte de hipnoză? Da, Lovitura ei? ea a simțit un fel de înțepătură și după aceea căldură, ca și când a început să-i curgă sângele. Așa moare. Iar chestia asta este foarte vie, pentru că, cum să spun, în momentul când i-a dat, ok, ea a simțit căldură și doar atât, dar de fapt i-a întrerupt centrii nervoși pe partea respectivă. A stat în agonie ceva. A suferit mult, da. Regăsești soțul de atunci, cumva, în viața asta, sau a terminat? Soțul, copiii și sora. Sunt aceiași, da? Da. Ok. Ele înțeleg... În ce an se întâmpla asta, Amalia? În Sri Lanka, în Asia? 1802 îmi vine. 1802. Acolo era o religie atunci în Asia, Asia budistă, musulmani, da. Musulmani. Și ei n-aveau voie femeile n-aveau voie să aibă nici cea mai mică cultură, nu nici să scrie, nici să citească, înțeleg. Trebuia să fie supuse total. Supuse. Erau folosite pe post de reproducere și pe post de sclavie. Mi-arată foarte puține femei care într-adevăr erau căsătorite și ajungeau să-și iubească soții, ele pur și simplu cămile. Așa îmi vine să zic, cămile. Adică le compara cu niște animale sau erau doar cămile de tras la... Adică ele duceau tot greu. Ele duceau greu. Bine. Și oricum nu percep chestia asta cu bărbatul trebuia să fie înstărit ca să aibă mai multe soții. Ei erau liberi să facă ce vor, ele erau sclave, nu? Da. Și oricum, uitându-mă foarte bine, ridicându-mă și uitându-mă în zona respectivă, percep foarte multe femei. În comparație cu bărbații. Foarte multe femei. Păi probabil din cauza asta a apărut nevoia de un bărbat să aibă mai multe neveste și după aia s-a păstrat obiceiul. Da. Bun. Hai să vedem, dacă nu-ți mai arată nimic, să mergem la arderea contractelor, să vedem cine a determinat ei atâta suferință. Câte vieți a avut întâi, spune-ne, Maria, dacă se poate? 725. 725. De unde a venit? Sirius A. De ce a venit? Avem de bunăvoie sau? Voluntar, îmi spune. De ce a venit voluntar? Ce? În mod normal, mulți își doresc să vină voluntari aici, spune.
E interesant joc. Doar că nu conștientizează că e joc. Adică îmi spune, e interesant jocul, dar după aceea e ceva de genul, nu înțelege de ce mi-a spus jocul. Nu înțelege chestia asta. Da, pentru că așa ni s-a indus, Amalia, încă de la început, dacă te uiți, ni s-a indus că este un joc și că e frumos și e interesant. Și dacă am proaspăt în amintire ieri că am fost într-o piață, fac o paranteză, când am văzut câtă omenire în suferință acolo. Toți stăteau în căldură, în vânt, în frig, ca să-și câștige ziua de mâine. Am zis că nu se poate așa ceva. Și gândește la nivel mondial câtă suferință este printre oameni. Așa, doar un mic peisaj mi-a apărut ieri întâmplător și, zi de zi vedem pe toate drumurile. Da, spiritul tău nu e de acord. Și chiar l-am perceput că te-a prins de umărul drept și te-a tras înapoi. Da, nu vreau să mă pun rău cu dușmanii. Nu e vorba de dușmani. Spune exact așa. Este mult mai amplu decât puteți voi în acest moment să conștientizați. Nici măcar voi nu puteți să conștientizați amploarea respectivă. Și când zice amploarea respectivă, mi-arată rotundul becul. Da, înțeleg că noi suntem o picătură într-un ocean și e nevoie de noi în întreg universul. Acolo ai văzut fix 3 suflete și restul ai văzut animație. Ai văzut proiecția sufletelor respective în ceilalți oameni. Aici nu ai fost tu atent. Am văzut multă suferință, Amalia. Fie că sunt clone, fie că sunt animați, fie că sunt suflete, fie că sunt clone. Am văzut multă suferință și văd la orice pas. Zi de zi. Ce joc e ăsta? Da. Bun, hai, trebuie să fie și... Este un joc pe care nu ai putea să-l joci în tărâmurile superioare. Da. Cine și-ar dori? Probabil că ne plictisim de atâta bine și venim aici să ne mai agităm un pic, să ne mai suferim, să ne mai dăm peste cap, cu capul de pereți, ce să mai zic. Bun, hai să continuăm. Unde eram? Câte vieți a venit voluntară ca să experimenteze, da? Că la i s-a întors și ei la... Hai să chemăm Tatiana, dai comandă în gândul tău că dorești acum și aici să vină toate entitățile pe care le-ai întâlnit, cu care ai făcut contracte nebenefice pentru tine, să vină cu toate aceste contracte în fața voastră, cu punctele, subpunctele, copiile, hologramele, amprentele, absolut toate, pentru că ai înțeles și dorești să-ți modifici experiența în beneficiul tău și în favoarea ta și că dorești să arzi toate aceste contracte nebenefice pentru tine. Și cât număr până la 3, toți sunt în fața voastră. 1, 2, 3. Acum. Dracos, Iahve, primul om, Satan, Lucifer, Ra, Anubis, ca și principal, foarte mulți, sub ei, sub fiecare, în parte. Are pe supunere, are pe durere, are pe sacrificiu, are pe obediență, supărare, frică, îndoială, neputință, abstinență, dezamăgire, nu l-am citit pe ăla că n-am putut, ură, iar frică, rezistență, opunere, opresiune, îngenunchiere, plângere, constrângere, absurditate, amar, milă, tristețe, oboseală și matrixul. Toate zbifate de 3 ori, afară de afară de ăsta care n-am putut să-l citesc, că ăsta nu e bifat. Al cui este, vezi? Al Dracos.
Îi dăm ordine să-l scoată la suprafață, să scoată cuvintele în relief ca să le poți citi și să se lumineze. 1, 2, e în altă 3. limbă, de-aia nu pot să-l citesc. Bun, să-l traducă. Să-l traducă într-o limbă așa încât tu să-l înțelegi mental, să înțelegi conținutul, informația. 1, 2, 3. Asupritate. Așa. Asuprire. Da, asuprire. Nu, asupritate. Asupritate. Așa scrie. Mă rog, în termeni înțelegi de ei. Atunci. Bun. Astea-s toate, da? Da. Facem un foc purificator, Tatiana. Îți imaginezi lângă tine un foc purificator pe frecvență corespunzătoare pentru a arde toate aceste contracte acum pentru totdeauna. Dai comandă să le arunce în foc. Toți. Pentru că dorești să se recuperezi toată energia de la ei și să te... scuze, Amalia, câtă energie a sufletului are ea acum? 32. Să-ți recuperezi toată energia de la ei, de la toți aceștia care îți consumau energia prin aceste contracte prin care te-a păcălit. 1, 2, 3. Aruncate în focul purificator absolut toate. Acum. Pentru totdeauna, din scoarță în scoarță, cu tot ce conține. Și religioase, și de la Iahve, și de la toți. Toate procedurile făcute de către tine, de bunăvoie sau influențată sau manipulată, prin diverse strategii de tot felul, din toate timpurile și în spațiile, către copiii tăi, către părinții tăi, către tot ce ai făcut ca hrană pentru Iahve și toată liota lui de religioși, te deconectezi acum și ștergi și curezi și destructurezi absolut tot și îți iei energia înapoi. Și refuzi să mai primești de acum încolo rugăciunile altora sau acatiste sau toate procedurile care se dau prin religie prin care să-ți ia energia către Iahve. Dai comandă și tu în gând că dorești aici și acum să anulezi toate aceste energii, să le transformi în bucurie, în iubire, în lumină, în liniște și în tot ce mai vrei tu, armonie și înțelegere cu toată lumea. Așa. S-a ars tot Amalia, mai a rămas cineva, mai trebuie să trimitem pe cineva la locul lor. Acum să încart. Bun, foarte bine. Au fost destule. Da, continui, Tatiana, să spui în gândul tău. M-am deconectat de toți și de toate, mi-am recuperat energia pe care spiritul meu, sufletul meu, mintea mea, corpul meu tot o transformă și mi-o aduce înapoi de unde a plecat, curată, frumoasă, strălucitoare, așa cum a venit din sursă. Gata. Foarte bine, iubitele mele. Hai să vedem acum ce i-au lăsat în corp, să-i faci o scanare, să-i curățăm tot ce are, implanturi, sigilii, programe. Păi văd la piciorul stâng are grenada în piciorul stâng. Imposibilitatea de a merge. O scoatem și o aruncăm. Focul purificator. Tatiana, îți imaginezi cum toate acestea pe care le spune Amalia sunt aruncate în focul purificator. Da. Îi ia niște lanțuri de la picioare spiritul meu, le desface. A fost înlănțuită, captivă, prizonieră. De acolo și imposibilitatea de a merge prea mult în viață. Noi asta văd și pe lângă grenada asta văd niște larve astrale. Tot la picioare? La stângul. Oricum, văd că mai ia de jos însă cu curățarea la ea. Acum e mai 3 urgent. avorturi văd. 2 fetuși în câmpul ei. Da, cum să spun,
Parcă ar vrea să se desprindă și parcă... Adică au avut posibilitatea să plece și parcă ceva i-a ținut în loc. Dar ceva nu dă la ea, parcă ei, nehotărârea lor, frica lor de a merge mai departe. Toți centrii dezechilibrați, toți. Culoare lipsă. Nu e parcă mai ia cu amețeală când încep de jos în sus, nu, să mă ducă de sus în jos. Hai, rugăm spiritul tău să facă o pauză și să te duci în sus, că tu așa ești obișnuită și așa este ritmul tău, corect, și ți-e mai ușor să o faci de sus în jos. Încă are chestiile alea pe față, alea arăbești, inclusiv aia pe cap, inclusiv chestia asta peste nas, încă le poartă. Îi reamintește că trebuie să fie supusă. Îi reamintește că ceilalți sunt superiori, ea nu înseamnă nimic. Îi reamintește că trebuie să muncească pentru ceilalți. Îi reamintește continuu chestia asta de serviabilitate. Da, așa cum se simte ea, de fapt, că s-a simțit toată viața ca o sclavă. Da. Totodată îi amuțește și gura. Adică ceva de genul, nu prea poate să vorbească prea mult, nu prea, sunt puține vorbe care le scoate. Și la cap, i-a inhibat foarte mult atât al treilea ochi cât și coroana. Este conectată la sursa falsă. Păi da. Dă foarte multă energie la sursa falsă. Îi scoate un sigiliu. E pus de Satan ăsta. De la inimă. E ceva de genul atât pentru bărbați cât și pentru femei ea trebuie să fie supusă. Nu are voie să supere. Și dacă zice ceva care supără, se simte prost, regretă, are strângerea aia de inimă. Asta îi provoacă sigilul respectiv. Are câmpurile fisurate pe spate, de acolo și durerea de mijloc, de acolo și durerea de rinic, de acolo și durerea de ovare și durerea de genunchi. A fost interferată și cu elementale la plexul solar, văd. Încă vin și pleacă. Asta îi provoca durerile abdominale. Asta îi provoca starea aia de moleșeală, de rău, inclusiv de diaree. Asta îi provoacă și imposibilitatea de a-și regenera corpul mai repede, în sensul că orice tăietură la ea se vindecă mult mai greu. Are diabet? Nu-i percep diabet, dar chestia asta, interferența asta din plexul solar creează conflict cu sistemul limfatic și cu sistemul imunitar, ca și când se bat cap în cap. Sistemul limfatic, sistemul imunitar văd că produc celule ca să vindece, în schimb ea pierde atât de multă energie încât corpul ei trebuie să refacă energia și e ca și când nu permite sistemelor imunitar și limfatic să ajute corpul. Ei se recomandă puțin o odihnă. Și mai văd un implant
Rinichiul stâng e destul de îmbibat în energie stagnantă. E ca și când toate planurile ei de viitor au stagnat, se mențin, sunt acolo, mai mult către minus decât către plus, știi? Implantul îl percep la rinichiul drept, este într-o formă de bănuț de aur găurit. Asta înseamnă că tot potențialul ei e ca și când tot potențialul ei s-a dus către Iahve. E ca și când prin toate suferințele ei, cum înțeleg eu aici din energia asta, ca și când din toate suferințele ei vieți la rând ea și-a strâns dharma, un bănuț de aur, în schimb dharma asta pentru ea s-a stagnat, se bucura Iahve de dharma ei, știi? Se transforma în energie și se ducea la Iahve. Da, dar prin gaura aia el absorbea energia dharmei. Corect, cum îți arată corect. Acolo. Da. De aceea, și ai văzut că folosește tot timpul, îmi spune spiritul meu acum, zice, ea tot timpul zice, Doamne iartă-mă, anul ăsta. Da. E ca și când ea se autopedepsește, se auto-învinovățește, ea se simte responsabilă și vinovată pentru tot. Adică ea în energetic nu s-a opus. Da. Se simte datoare să dea mereu. Corect. Păi dacă e de bunăvoie, trag. Că dacă noi am pune stop, ei n-ar mai putea să tragă. Da. Îi aud spiritul care zice, știe că a greșit. În mintea ei este imprimat că a greșit. În mintea ei, ea crede că dacă, deși știa că este interzis să predea și este interzis ca o femeie să învețe și să aibă cunoaștere, ea a încălcat poruncile, nu contează că n-au fost ale zeilor și că au fost ale oamenilor, deși în Biblie se specificase că zeii au poruncit chestia asta, în realitate au fost inventate de oameni, spune spiritul ei. Corect. Zice, ea trăiește cu vina asta și cu greșeala asta și cu păcatul ăsta că toți copiii ei, toate fetele alea au murit din vina ei. Tocmai de aceea tot timpul își cere iertare, fără să vrea ea își cere iertare. Da. Uite cum nu-i mai... da, uite, la stomac îi mai scoate niște energie stagnantă. Asta îi provoca tot timpul arsuri pe piept, asta îi provoca tot timpul balonare. Și îi mai scoate și din intestinul gros. Îi mai scoate niște paraziți astrali. Și la cap, da, încă are pe partea stângă crestătura. Nu are toporul, dar are crestătura respectivă. În energetic. Da. Da, când o să echilibrăm centri și circuitele energetice. Îi scoatem oricum, îi scoatem amprenta de acolo, acum, și scoatem și programe ce are Amalia, programele de vinovăție, de regret. Vinovăție, îndoială, frică, supunere, asupritate, urmare, dedesubt urmare, ordine, după peste tot le scoate. Frica de a face ceva, păcatul, supărarea, tensiunile, stresul, durerea, sacrificiu, salvatorul, nevoia de cunoaștere. Are o nevoie de cunoaștere inhibată, deși ea este foarte bună, spune spiritul tău, în cazul ei îi dăunează, pentru că nevoia de cunoaștere e stagnată.
scoțând-o, îi permite sinapselor neuronale să-i refacă programul. Și atașamentul de aceste credințe, de aceste religii, de aceste entități pe care le hrănea. Vezi dacă mai are. Da, tot după peste tot. Rezistența la schimbare, orgoliu, mânia, indolența, obediența, neîncrederea, neiubirea, neiertarea, nepăsarea, resentimentele, ura, furia, mânia, răzbunarea, amărăciunea și dorul. El le scoate după peste tot. Adică dacă te uita acum la ea, mai are, dar nu e pregătită pentru mai mult. A scos destule pentru început. Oricum. Și uite, e mai dependența și frica de viitor, le mai scoate spiritul meu acum. Și dependența de fumat vrea să-și scoată. Da, dar nu este dependență de fumat, este de fapt nevoia de afecțiune din partea mamei, care se află în stomac, în gât și în ochi. Așa, bun. Păi dacă le-a scos pe asta, poate să lucreze și singură la renunțarea la țigări. Foarte bine. Să ștergi orice amprentă acum, Tatiana, a acestor programe din trecut și umpli cu noua energie în care să te simți relaxată și bine, fără a consuma aceste substanțe. Da. Așa. Hai să vedem liniile de potențial de suferință. Ce are acolo? Proiectat, curățăm tot, ștergem tot. N-are sens să mai spun, e una mare neagră, gen copac. Dai comandă acum, Tatiana, că dorești cu toată ființa ta să ștergi toată această negreală, să ștergi toate aceste securi, să transformi, de fapt, în lumină, în iubire, în liniște, în armonie. Sănătate, în primul rând, îți propui, sănătate totală și permanentă, a ta, a corpurilor tale, toate, să-ți găsești timp să te ocupi de tine, să te uiți în interiorul tău, să te înțelegi cu toți și cu toate, să ierți, să-i accepti. Și tot ce mai vrei tu, cu serviciu, să-ți meargă bine, să ai succes, să ai spor, să câștigi pe o cale cinstită și dreaptă, în condiții bune, optime pentru tine și tot ce-ți mai vrei tu. A pus ceva acolo? După ce a curățat? A pus mai multe chestii, da. Și-a pus inclusiv cheile de la o casă, am văzut că și-a pus. Își dorește o casă, dacă stă cu chirie, da. Da, colaborarea cu cine trăiește, mama trăiește, cu condiții de, da, mai optime în colaborare cu mama. Nu își spune asta. Nu? Bine. Copiii i-a pus acolo. Bine. Deconectare de la egregoare, conștiințe colective, astrale inferioare, entități și câmpurile lor. Acum, cureți. Îți iei energia și de acolo, Tatiana, îți propui curățată, luminoasă, transformă-te cu iubire și îți propui că nu te mai conectezi cu aceste conștiințe care te perturbă, care te impresionează, care te trag în jos, care te influențează, care te supără, care... Așa, și că poți să vezi partea bună, partea frumoasă a vieții. Hai să chemăm și persoane din prezent să curățe și să taie cordoanele și cu transgeneraționalul. Toți au fost karmici. Copiii sunt fetele din viața respectivă.
Care au murit acolo. Da, cea cu chestia cu mâna semităiată e băiatul care și-a propus să vină ca băiat în viața asta să o susțină, să-i arate ce înseamnă respect, să-i arate ce înseamnă susținere, să-i arate ce înseamnă o parte masculină adecvată lângă ea în viața ei. Să o echilibreze din punct de vedere masculin-feminin, e foarte mult pe feminin. Da, dar băiatul are o suferință. Care e cauza? Este amprenta accidentului Am spus, de acolo? amprenta respectivă, da. Okay. Atât la mână cât și la picior. Aș zice eu la picioare. Pentru că ambele mâini, ambele picioare au fost afectate. Doar că la el, ți-am zis, am perceput stânga semităiată în viața respectivă. Dar oricum ambele au fost afectate, ambele mâini, ambele picioare. Iar fata percep că încă are amprenta chestiei alea în stomac băgate. Implanturi, nu? Nu e implant, e bățul ăla care i-a picat la implozia aia. Mama karmică, sora karmică și mai sunt karmici pe aici. Soacra karmică, nu, toți au fost karmici aici. Da. Bun, să echilibreze, să șteargă. Tatiana, spui, destructurez acum pe aceste cordoane tot ce am creat greșit cu gândul, cu vorba și cu fapta din toate timpurile în care m-am întâlnit cu ei și curăț cu iubire supremă, cu lumină, iertare, acceptare și eliberare. Vă iert, vă accept, vă eliberez. Mă iert, mă accept, vă eliberez. Destructurez tot ce am creat greșit cu gândul, cu vorba și cu fapta la adresa voastră din toate timpurile până în prezent. Faceți și voi la fel. Căutați-vă puterea interioară și toate valorile voastre. Chemați-vă spiritul ca să vă sprijine, să vă inspire, să faceți tot ce e mai bine. Și te uiți la transgenerațional să le tăiem pe amândouă? Da, niciun copil nu s-a înțeles cu tata. Băiatul a colaborat, i-am arătat și fetei, i-am arătat. Fata mai încăpățânată, fata mai a conștientizat, dar ceva de genul fac când vreau eu, nu când spui tu, știi? Mai cu personalitate, ca să zic așa. Să vină și, așa, să vină și persoana cu care a lucrat, un bărbat care a lucrat energetic. Este acolo, da. Și să observe Amalia dacă era karmic cu el sau a creat un cordon cu el sau... Nu este karmic, are cordon cu el, este curățat cordonul cu el și a fost susținere. S-au întâlnit pentru susținere? L-a ajutat și pe băiat? Pe ambii. Pe ambii. Și băiatul mai a păstrat cordonul cu el? Nu pot să mă uit la băiat. Da. Dar oricum, a lucrat foarte frumos. Cordoanele chiar sunt curățate. A știut ce face? Da. Ce cordoane a curățat el? Cordoanele care erau legate cu ea. După ce au terminat, Nici cu el nu văd cordon. Nu, omul a lucrat foarte bine. Îl felicit. Da. Toate cordoanele erau curățate de către el sau ce vrei să zici? Cordoane cu mama, cu atât surorile? Atât cu mama cât și băiatul are cordoanele curățate, nu stăiate, dar sunt cordoanele curățate. Doar le-a curățat, nu le-a tăiat. Am înțeles. A lucrat bine înseamnă că știe ce face. Foarte bine și foarte frumos. Cum îl vezi, Amalia? Cum îl vezi, apropo? Așa, de la distanță. Îmi place ce văd. Da? E lumină proprie, da? Da, îmi place ce văd. Nu lucrează cu entități?
Nu dau detalii de astea, dar îmi place ce văd. Bun, te uiți și la Curs în Miracole, din care ea tot citește și mai înțelege câte mai... Are nevoie de experiența asta, spune spiritul ei. Da. Este ok. E ok cartea asta? Pentru ea este ok. A fost ok până în momentul ăsta. Acum deja conștientizarea ei s-a ridicat, spune spiritul ei. Are nevoie de o informație asezonată acum vibrației ei. Dar până acum, până în momentul ăsta când, și de fapt până când îi se va face împământarea, ea a avut nevoie de experiența aia. Este ok. Să înțeleagă că miracolul este ea. Suntem noi înșine. Spiritul și sufletul nostru. Corect. Asta trebuie să înțelegem, să lăsăm tot felul de... Despre asta e în carte. Da, despre asta și ating ei acolo, la un moment dat, că miracolul noi suntem. Bun, hai să chemăm spirit... stai să tăiem cordoanele, să le scoatem, să le... Pe transgenerațional, nu, tata a susținut-o, tata îi mulțumește pentru că a dus mai departe învățăturile lui, îi mulțumește că își amintește cu plăcere de el. A venit și soțul, s-a alăturat aici, lângă transgenerațional. Așa. E bine, are nevoie de ajutor, vreunul? S-au curățat cordoanele, adică a curățat cordoanele, a transmis informație, dar, cum să spun, mai au nevoie de experiențe. Aș zice un fel de Hitler, soțul. Aolei. Da, tot așa, statura aia, tot așa, duritatea aia, dar cum să spun, duritatea aia mascată. Adică îi percep chestii de-astea de conducător, de lider, de ordine. A fost instruit în sensul ăsta, înseamnă. Și el, sau mă rog, contracte, este treaba lor. Bun, deci ea să înțeleagă că e bine să deconecteze de tot și toate, cu iubire, cu acceptare, cu iertare, s-a eliberat și ea eliberat și pe ei din punctul ei de vedere și taie și cordoanele acum pentru totdeauna. Hai să vedem, a apărut spiritul? Da, este acolo. Da. Vrei, Tatiana, să... Da. Să vorbești cu spiritul tău, să-l accepti acum, să te împrietenești, să-i spui să... Da, dar nu știu cum. Bun, roagă-l acum să te atingă pe corp, ca să-i simți prezența, că v-ați reîntâlnit, iată, după mult timp de suferință, el n-a putut să stea în frecvența asta și s-a îndepărtat un pic de tine. A supravegheat-o. A supravegheat-o de la distanță, frecvențial, zic, că de el, e acolo mereu. Spune-i să te atingă pe corp să vedem unde percepi. Dacă nu percepi acum, altă dată mai faci tu un exercițiu de relaxare, Tatiana. Parcă pe mâna dreaptă, să zic. Pe mâna, pe umărul drept și pe inimă. Da. Da, foarte bine că ai simțit. Pe mâna dreaptă. Atât de mult mi-am dorit. Foarte bine. Spune-i să rămână cu tine, Tatiana, pentru că ai nevoie. Și acum ai înțeles că e singurul care te poate ajuta. Cel mai puternic, care te cunoaște și știe tot. E parte din tine. Informația acumulată, experiența acumulată, înțelepciunea întruchipată este spiritul tău și al tuturor. Hai să facem acum conexiunea cu energia pură a Pământului și îți imaginezi din centrul tălpilor tale, Tatiana, două fascicule de energie puternic, strălucitoare, care se adâncesc în centrul Pământului și te conectezi acum cu energia pură a Pământului, cu magnetismul ei, cu puterea lui, cu încredere în tine, cu iubire și recunoștință. Mulțumești Pământului pentru susținere, pentru hrană, pentru tot. Energia oferită. Și te întorci în interiorul tău și te umpli de această energie, de această încredere în tine și putere. Până în creștetul capului, toate celulele tale se umplu acum cu
cu această frecvență până în câmpurile tale. Și din creștetul capului, un alt fascicul de energie se răsfrânge în jurul tău și să te conectezi cu frecvența pe care ai venit pentru prima oară din sursa pură, în experimentare pe Terra. Și ți amintești toate puterile, toate valorile, toate capacitățile tale cu care ai venit. Libertatea ta, iubirea ta adevărată, puterea ta. Și te întorci în interiorul tău, Tatiana, și îți reglezi toți centrii energetici, toate circuitele energetice, sistemul nervos, neuronal, până la nivel de celulă. Ștergi orice mai e de ștergi din emisferele tale cerebrale, ca program, ca amprenta a trecutului neplăcut de suferință prin care ai trecut, considerând că ai experimentat destul și a venit momentul să te eliberezi, să treci pe frecvență înaltă a iubirii adevărate, sincere și lumină, strălucitoare a sursei. Și în interiorul tău, am zis, te întorci și îți activezi toate memoriile și puterea inimii. Accepti și integrezi energia masculină cu energia feminină și integrezi cele trei părți, suflet, spirit, minte. În inimă. Foarte bine. Acum extindem energia, Tatiana, și în câmpurile tale ștergi toate amprentele trecutului, uniformizezi aura, îți imaginezi cum toate culorile curcubeului sunt de fapt câmpurile tale, energiile tale, intacte, colorate frumos. Ai făcut și la picior, Amalia, da? Da. Și mergem să curățăm casa, Tatiana, tot spațiul tău, toate lucrurile tale, pereții, toate amprentele înregistrate acolo de suferință și de... 4 portale îi închide, văd, energie stagnantă, de suferință, de ceartă foarte multă și de durere somatizată, durere interioară. Văd că curăță după peste tot. O altă chestie, percep foarte multe lucruri în sertare la ea. Chestia asta blochează puțin fluxul financiar, spune spiritul ei. Ca energia să circule, are nevoie de loc. Să arunce din lucruri, să curețe, să... Ce nu-i mai e... Vechituri, amintiri din trecut care nu sunt de folos. Începi o viață nouă. Da, Tatiana, ce nu-i mai trebuie să dea... termina cu trecutul și cu energiile ale Așa, false. și percep că îi mai curăță și la locul de muncă. Da. Energie stagnantă și de... Magazinul. Toate obiectele, toate produsele ei de acolo, toate spațiile, depozitele, tot. Mașina cu care, tot pe unde trece ea. Ei, da, îi curăță, dar la asta mă uitam. Îi curăță cu o frecvență mai ușoară față de cea a casei. Pentru că spiritul meu spune să sperie ceilalți, da. Nu vrem să ridicăm locul frecvențial atât de mult încât să nu mai facă aderență cu clienții. Cu ceilalți, da. Să-și pună acolo intenția, uite, Tatiana, nu e târziu, să spui pe linia de potențial, să atragi clienții, să ai vânzare, să ai succes, să fii văzută, să fii vizibilă. Ia spune-ne, Amalia, compatibilitatea cu magazinul ei. 87. Iată, foarte bine. Iar cu Clujul îmi dă beneficitate 63. Cu cine? Clujul. Să se întoarcă la părinți sau ce? Nu mai știu ce era. Nu știu, asta îmi zice, așa mi-a arătat. Cluj, beneficitate 63. Tatiana, ai cerut ceva? Da. Cu Clujul? Da. Am uitat eu. Unde locuiește cine? Mama ta? Fata mea. Mea. Fata ta, nu mama. Nu, mama era Baia Mare. Am înțeles. Bun, și vrei să te duci la ea sau ce?
Am vrut, dar ea nu e încântată din câte am observat. Ah, N-am să te forțat. duci să stai cu ea sau să te duci în vizită? Nu, să mă mut cu magazinul. Să te muți cu totul și cu băiatul Vreau și cu... vreau cu Am totul. înțeles. Stăm noi Cât e singuri beneficitatea, aici, Maria? acolo. Poftim? Cât era beneficitatea? 63 Clujul. 63. Mai puțin decât Bistrița. Deci mai ai de lucrat. Bun, pe zona asta. Cât la sută s-a recuperat? Robinetul abundenței cum Robinetul arată? abundenței va începe să perceapă abundență când nu se va mai simți inferioară. Când nu se va mai simți supusă, când va prinde din nou încredere în ea, în deciziile ei și în ea, pur și simplu mi arată. Când se va vedea și ea pe ea cum îi vede pe ceilalți. Când se va onora, spune spiritul meu. Atunci va vedea într-adevăr flux financiar, nu că acum n-ar curge, dar nu cât ar trebui să curgă, pentru că îi percep ăsta, cum îi spune, ăsta pe unde curge, conducta eu percep destul de dilatată, deci ar avea pe unde să... filtru de curgere, spune spiritul meu. Deci ar avea pe unde să curgă. Dar e, cum să spun, spune exact așa, la cât de inferioară și la cât de supusă s-a simțit ea până în momentul ăsta, ceea ce i-a curs destul de bine. Iar spiritul îi face ca recomandare următoarea: să nu uite că e acolo, să nu uite că nu e singură, să nu uite că n-a fost niciodată singură. Și pur și simplu să zâmbească mai des, să înlocuiască tristețea cu bucuria. Acum chiar ai motive să fii bucuroasă, iată, ești cu copilul, cu copiii tăi, ești liberă, nu mai ești supusă, nu mai ești... Bun. Cât la sută? 100%. Conștientizare? 74%. Metabolizare? 14 zile. Cum te simți, Tatiana? Mă simt bine și mă bucur că spiritul meu a fost cu mine. Rămâi acolo că n-am terminat. Am vrut să știu dacă simți o schimbare față de început. Dacă Da, te am în schimb așa o chestie pe gât, am senzația că trebuie ceva nu mă lasă să spun, nu. Vorbește, exprimă-te, scoate afară tot blocajul ăla. Poți să și plângi astăzi, mâine. Am plâns, am liniștită. Așa, să plângi, să-ți permiți să plângi, să-ți dai drumul să iasă blocajul ăla, că ai fost supusă multe vieți. Acum gata, ești liberă, ești creatoare, ești puternică și ți-ai recuperat energia. Când spuneam că sunt liberă și am scăpat acum și nu mai am nimic. Te-ai regăsit în descrierile Amaliei? Da. Și cu membrii și cu toți, da? Da. Bine, mai ai vreo întrebare, vreo nelămurire? Nu, da, vreau să vă întreb când pot să mai fac o sesiune următoare. Bine, vorbim apoi. Acum, deocamdată, stați acolo liniștite, să închidem. Maria, dacă mai ai ceva de spus, dacă nu, acceptul de publicare, scuze. Acceptul de publicare, dacă ni-l dai, Tatiana, mulțumim. Și acum tăiem toate legăturile, închidem portaluri, ștergem tot ce am văzut, ce a fost, ne deconectăm de tot și toate.